toată lumea și bine v-am găsit la un nou joc pe canal care se numește Dead by Daylight și cred că aproape toată lumea îl știe. Este un joc foarte popular și este pe Steam. Primul meci și primul episod vom juca ca supraviețuitor. Iar dacă vom strânge peste 5 like-uri, următorul episod o să jucăm pe post de killer. Adică să fim noi killer. Și în acest joc, când ești supraviețuitor, survivor, trebuie să repari 5 generatoare, da. Și ucigașul să te împiedice să te omoare. După ce ai reparat 5 generatoare, tu trebuie să deschizi o poartă pe care voi puteți scăpa. Și sunt 4 oameni și un singur killer în acest joc. Și tocmai acum așteptăm să ne bage într-un match. Da, jucăm pe mapa cea mai nouă. Suntem aici cu un tip pe care îl cheamă Dwight. Noi jucăm cu o fată, pentru că nu știu că se deconectează. Gata. Și este un criminal care se poate face invizibil, deci total invizibil. Uite, îl vedeți? Și de ce eu sunt în primul episod așa de super? A rănit! Du-te în gâtul mătii! Cu rasa mătii! Killer prost! Trebuia să dai raj, cred că... A, dar nu l-a văzut înainte. Pun lanterna jos pentru că poate găsim un medkit. Am un păr acolo de level 2. Maxim unde? Deci acolo. Haide. A, tu o flashlight, du-te încolo. Dă flashlight când s-o rănit. Cred că ăștia au gândit jocul. De la băgări, trebuie să găsim pe unul. Facem la generator. Era un generator, da. Știam că e un generator. Și l-a rănit și pe ăla. I-am întâlnit bine, a spus că bine. L-a pus și pe ăla. Mamă. Trebuie să dai niște skill check-uri. Deci jocul se bazează în principal pe skill check-uri. Și nu sabotezi și cu faza propriu trebuie să dai skill check-uri. Uite, am făcut decât un generator de 5. Nu e bine deloc. Nu e bine deloc. Bă, stai, fă-mă bine! Fă-mă bine, firea rasa ta, fă-mă bine! Fă-mă bine! Când mă face bine, am și mor meciul ăsta. Aia să mor primul episod. Măcar trapdoor să vezi. Pe mapa asta cred că știu foarte bine unde trebuie. Este ca un fel de trapă prin care scapi dacă rămâi singur în meci viață. Da, e trapă mai mare, m-a vrut să fac de început. Cred că noi trebuie să rămânem singuri în viață. Nu poate. Și cine e invizibil nu putem să auzim dacă ne bate una, dar face asta. Dacă e mai aproape de mine. Dar am lanterna aceea ce pe acest killer îl orbește total. Deci ăla a murit, se pare. Va trebui de acum să găsim trapdoor-ul. Și cred că prin zona, uite-ți asta de aici. Hai să îl găsim de obicei. L-am găsit odată printr-un labirint, așa. Să merg pe jos, să merg mai jos. Trebuie să nu vină. Să-mi fac la aici. O să nu mă audă. O să nu dau fail-uri. La skill check-urile alea. Care câteodată nu e bine când dau. Pentru că mă sperii când se face. Uita la mine.
lag! Aoleu, ce lag are! Aoleu, ce lag are! Și mă uit când mai am brațe, pot să scap ca Wiggle. Dar o să mă bagi în basement. Basementul este cel mai rău loc de pe server. Și nu știu dacă... cred că nu găsește la timp basement. Găsesc. Hai bă, nu-l găsi, că ești prost. Hai. Dar tot vin cu mine, fii atent. Hai, du-te! M-a teleportat în spate, ăsta are, cred că, hack. Sau am întâlnit hacker, oricum. Am un pe care, ăsta la generator. De ce mă duce spre Eric? Ce aproape de aici? Ce vrea asta mă să facă? Bate joc de mine? Deci nu înțeleg. Asta aproape de ăștia. O să încerc să... Nu vreau de asta. Dar campează. De ăla. De ăla care campează. Bă, da, du-te! Căcatul, mă. Și pe aceasta mă apără foarte mult șor. Și el se poate baza pe șor ca să mă băgă. Sau să mă găsesc. Aș vrea să găsesc. Ți-am scăpat ca prin minute. Nu trebuie să facem la generator. Acum avem 2 generatoare de făcut. Aoleu, dar tipul ăsta are lag, nu știu, are lag. De aici m-am găsit pe mine atunci să știu. Ăsta se duce din generator în generator. Dacă faci așa, nu e bine. Și acum videoclipul în ziua și cred că o să-l uploadez seara. Mai așa speră. Și cred că poate timp. De repede putem până la băgat în cub și toți suntem răniți, dacă nu suntem răniți ăla e un cub. Sunt foarte răniți. Altruismul, bine, nu poți să faci ram fără altruism. Să avram 20, adică cel mai mic. Haide, și acum trebuie să fug la poartă. Fugi la poartă! Du-te, acolo, poartă. Poartă acolo, e poartă acolo. Vreau să scăpăm meciul ăsta. Adică să deschidem poarta și să fugim. Du-te, mă, scoate-le din fug. Aia caută-mi. Are lag tipul și cred că se apropie de mine când are lag. A vine și tipa aia după mine. Deschide una poarta? Nu. Sper să nu vine. Dacă vine de rău. Vreau să deschid poarta, stai. Vine. Deschide-te poarta, vine! Deschide-te. Fac bine. Ce-și pe acolo? Fă-mă bine și pe mine. Fă-mă bine! Că nu de bine. Fă-mă cât de repede poți. Vine! Vine! Dacă dă face, o bat. Da. Ce faci? Mi-a dat. Hai să ieșim pe poartă. Și ați văzut? Am scăpat foarte frumos pe poartă. Mi-a dat 24.000 de puncte de blood point-uri, ca așa se numește de pe directul. Așa, și o să luăm, hai să mergem la medkit pentru că foarte pe și facem și level 11. Da, am făcut level 11. Vreau să fac level 15 ca să am vreun porc bun. Mystery box, ăsta e de calitate. N-am bani de el, fiat. Hai să mă luăm. Și ca
Și cam atât cu acest episod. Nu uitați, dați like dacă mai vreți episoade cu Dead by Daylight. Eu am fost Luca și ne revedem data viitoare. Pa, pa!